Bună lume, eu sunt Andrei și fac un nou episod, n-am mai filmat de mult. Hai să ne jucăm. Uite, am niște chesturi. O să ne aprind puțin netul ca să pot să deschid și aceste chesturi. Arătate, hai. Deci ne cade un ăsta de silver. O bombă de gheață. Ia zi, și am destule bombe. Acestul normal. Cine care și divin bombele ăștia. De parcă n-am destule. Acum doar o să mi apresc netul că nu o să jucăm fac. Nu pot să jucăm multiplayer. Am mai multe mașini. Ăștia 3 de sus sunt ale mele. Una am câștigat-o, asta și cu asta. Am cumpărat asta, am câștigat. Să treceți. Dar am câștigat. Să vedem cursa. Înainte sistemul era stricat la joc, dar acum bagă pe oricine în cursă. Hai odată. Mă enervează că câteodată se încarcă greu. Se blochează puțin aici, după merge. Pun puțin pauză și o să revin. Sau nu, pe fundal. O să jucăm singur, vreau să știu, are jocul, o să vă arăt o șmicherie. Dacă avem jocul foarte înainte de Crăciun, dacă aici, merge la stadion. O să vă spawneze la stadion. Și aici trebuie să stai puțin până se încarcă. Enervant că durează până se încarcă. Dau puțin mai încet sonarul. Cum vedeți, am mai mini-ționii. Am pistol. Am single flare gun. Că nu-i atinge. Ce? Puteți trage în sus, dar nu face nimic și o să coboare pe mine și o să fac tot așa. Uite. Nu asta.
Păcatanul. Știți bombele așa. Și era mai avut mai multe, dar nu știu ce-mi veni. L-am ratat! De ce? Facem misiune. Pistul meu. Și am făcut misiune, mai pot să fac de 11 ori, dar mai întâi îmi trebuie niște viață. Dacă vă spawnez, puteți veni de aici. Deci facem vă veni aici și puteți vorbați pe saniale. Dar nu vă mai mișcați. Uite așa. Și buturile alea pe nu știu sau rămâne. Și ceapă fetiță. Ăștia, da, nu pasă. Mă, băiețică. Vrei să mă blochează oamenii câteodată și că vine că vine un polițist, o omoară și când mă vine să blocheze, vrea să nu uite, dar nu poate. Să de aici. Ceva viteză. De pâine. Filiatorul de pâine. Filiatorul de pâine. Nu. Filiatorul de pâine. Uitați, și-a blocat asta. Și bolul e cel mai important. Nu spune facem. Și dacă vine un șucior, nu contează, plecăm cu un șucior. Îi dau. Și dacă puțin cu unul. Port. Aici. Ai un bici de aici. Dolar. Ruțile nu prea treci. N-aici. Bine, așa sunt. Uitați. N-am făcut misiune, dar o să fac după. Am urcat pe Sania lui, mă șăciun. Pot să și ți-o cumperi, dar nu știu dacă pot să zbor pe ea.
să-mi iau moșcăciunul ăsta preșteac. Știu că să-mi iau moșcăciunul. Moșcăciunul, mai repede! Te mori. Nu se dau oamenilor flergane. Flergane. Până-te toate. Și de flergan. Cred că după update, cred că armele și nu se mai arată așa. Uite și o să tragă foarte altceva. Oh, și nu m-am arătat. Armele nu am arătat. Asta. Și asta. Pistolul ăsta și Uzi. Katana știi. Gradul de telefon, care am câștigat, ghita am câștigat. Asta am câștigat. Mediana ora upgrade astăzi, 18, la văzut. Asta, meeting-ul ăsta, păținările. Are 10 plantă. Uite, pentru soa și mai așa. Acum vă dați de unde am zis și cu mine asta. Stai vreo știi. Și mă duc înapoi de stadion. Ca să nu mă cred că o să mai fac un... Dacă vreau să mai fac episoade de acest de GTA Minecraft, să scrieți în comentarii și să lăsați like. Dacă lăsați multe like-uri, o să văd că mai vreți episoade cu acest joc sau nu. Dar cred că o să fac mâine, nu știu, cred că o să fac și mâine un episod de Bullet Forge. Sper că o să vă placă. Jocul e diferit. Și un fel de GTA mini. Nu e GTA, doar simulație. Dar nu și pe parcă ar avea un